Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu vreau să fac o prăjitură coaptă pe foaie de napolitane. Deci îmi trebuie 4 foi. 6 ouă le folosesc la 4 foi. Haideți să vă arăt. Aici separăm ouăle. Aici pun albușele. Una. Dați să mă opresc cu cuptorul dacă îi dau drumul mai încolo. 2. 3. 4. 5. 6. Punem un praf de sare, le batem bine și după aia vă arăt ce fac. Haideți să punem sare. Și le batem, le mixăm bine. Acum, cum ele sunt mixate bine, albușele, pun 6 linguri de zahăr. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6. Și mixăm la viteză mare până se topește zahăr. Albușul s-au bătut super bun. Așa. Dăm zahărul deoparte. Acum, aici înăuntru punem 200 de grame de nucă măcinată. S-au bătut atât de bine albușurile. Stropit peste tot, asta e. Acum asta o împărțim pe 2 foi de napolitane. Acum poate nu sunt egale, dar acum și o să-mi aud că numai prăjituri cu nucă fac. Numai cu nucă fac. Pentru că astea mi le plac. Și astăzi la meniu, cum a comentat o doamnă, deci atâta de perversă poate să fie lumea, atât îți trimite un mesaj, vai, că ești harnică, că nu știu ce. Astăzi, aceeași doamnă, că prea multă carne. Păi eu vă dau rețete. Dumneavoastră nu trebuie să le faceți. Eu vă dau o idee. Deci nu trebuie să faceți, uite că am o muscă aici, ca mine în fiecare zi. Eu da, recunosc că fac aproape în fiecare zi mâncare. Aproape. Măcar când îs acasă să mănânce și soțul mâncare proaspătă în fiecare zi. Dar pe mine nu mă deranjează. Eu
Eu mă bucur când scrie. Poate să scrie orice. Pe mine nu mă deranjează. Dar zic, atâta de perversă e lumea asta și nu vreau să o blochez pentru că nu-mi place să blochez, că la 18.000 de persoane, dacă una e în plus sau una e în minus, vine alta. Dar vreau să o las așa, numai ca să fiarbă. Deci asta e răutatea oamenilor, Doamne ferește. Mai bine nu scrii sau nu mă uit. Credeți că eu nu mă uit la site-uri și eu mă uit. Ce poate aș comenta. Dar nu comentez. De ce? Costel tot zice să nu bag în seamă, să nu da... Nu bag, dar altădată mă atac. Asta o băgăm la cuptor, 180 de grade, o să vă arăt eu cum e când e gata. Și o să revin. Haideți să vă arăt mai departe. 6 linguri de... 6, Doamne. 6... Cele 6 gălbenușe de la albușe. Le frecăm cu 6 linguri de zahăr. Eu asta am vrut să spun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Să golesc. Aici în cutie. Așa. Astea vin... Nu l-am mai golit cum l-am adus, că zic și așa îl folosesc. Astea vin frecate aici. Așa. Astea vin celelalte două foi. O să vă arăt. Ok. Albușul nostru s-a albit. E bine bătut. Acum, aici punem așa 6 linguri de făină. Haideți să punem făina. Așa, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Așa. Amestecăm. Așa, punem aici 2 linguri de ulei. Una, 2. Amestecăm ușor. Și o să punem puțin bicarbonat, ca să-l ajutăm puțin să se ridice. Deci cam un vârf de cuțit, să zic eu. Nu mult, ca să-mi iau oțetul. Acum l-am băgat, acum mi-l trebuie. Ok. Punem capacul, punem bicarbonatul de aici. Nu știu ce vedeți, dar sper să vedeți.
imediat scoatem foaia de napolitane, aia e gata, o băgăm pe asta la altă. Aici punem o foaie de napolitane. Opa. Și încă una trebuie să pun. Și compoziția asta o împărțim în două. Deci nu ne iasă multă, știți? Am luat paleta asta, dar nu prea sunt eu încântată de ea. Hai să iau alta. Că-i moale. Și de aia nu-mi place mie asta, că-i cade. Astea-s bune, care stau, nu au mânerele de lemn și... Așa, asta o întindem. Cât putem, întindem pe foaia de napolitane. Și după aia le coacem. Deci ați folosit 6 ouă la 4 foi, cum se zice. Am și din aia de întins, da? Cine o mai caut acum, că mere și cu paleta. Paleta asta e bună, că e tare. Așa. Mă întindem și pe asta la altă. Mă întindeți imediat după ce o terminați, că ea are tendința să se întărească, știți? Să se uște. Acum dacă în caz că de la întins sau ceva vi se rupe, n-are nimica. O foaie dacă se rupe, n-are chiar nimic. Că ele vin una peste alta, ca la două puse. Sau la altă prăjitură. Și așa noi le tăiem, nu le tăiem când le servim, nu o mâncăm întreagă. Ops! Așa. Acum eu o să le bag pe astea la cuptor, ca să nu se uște. Nu să le bag. Rețeta asta n-am făcut-o de când stăteam la Timișoara. Și astăzi m-am tot gândit că ce prăjitură să fac. Ok, foaia mea e gata. Acum eu o iau de aici, că am nevoie de tava asta. Și vă spun de ce am nevoie de ea. Pentru că una o bag așa și una o bag pe grătar. Așa, și una o bag pe grătar, ca astea nu curg. Și revin. Când îți gata foile, o să vă arăt eu ce facem, ca să nu stea, că ele se încovoiază. Au tendința de încovoiare. Încovoiere. Și așa că ca să nu se încovoieze,
punem așa. Vedeți? Pun o greutate. O să revin după ce, când se coacă, o să vă arăt. Și uitați, așa arată foile. Am aici una din asta galbenă care s-o rupt. Dar nu mă deranjează că ea vine pusă la cremă. În mijloc și nu mă deranjează. A ieșit, probabil am lăsat-o prea mult să se uște. Așa. Eu până mâine așa le las cu fundul ăsta de lemn. Că altfel ele au tendința, v-am zis, să se încovoaie. Și atunci, până mâine și eu, până fac crema. Până fac crema, nu până mâine, până le umplu. Așa le las. Și după aia vă arăt eu în continuare. Dar arată bine. Păi și faine, mai ales astea cu nucă, sunt totale. Ok, revin cu crema. Acum să facem crema la foile alea care le-am copt. Punem 5 ouă. 2, 3, 4, 5. Așa, și acum punem zahăr. 15 linguri de zahăr, deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Asta o facem cremă galbenă. Asta rămâne galbenă. O fierbem iară pe abur. Dacă doriți, puteți să băgați ciocolată înăuntru. Dar eu o las galbenă, chiar am mai făcut de mult cremă așa, galbenă. Deci numai de ouă, știți? Așa, o punem. Asta cred că e o țără mai mare ca ăla, dar nu contează. Și o batem. Știți când să stați mult mai lângă ea, până începe zahărul să se topească, ca să nu se facă omletă. Restul merge. Puteți să mai faceți și altceva, mai veniți lângă ea. Puteam să pun și într-un bol mai mare, dar e suficient. Ok, haideți că eu vă arăt, fierb și vă arăt după aia. V-am adus aproape de aragaz ca să vedeți. Deci așa arată crema. Acum eu vă arăt și varianta în apă, ca să vedeți, ca să fiți sigure că, na, poate ziceți că e groasă și... Deci o punem luăm apă rece, așa, și picurăm în apă. Vedeți? Deci ea rămâne așa. Ea rămâne așa deasupra. Atunci e gata. Deci crema e gata. Nu mai trebuie să o ținem pe foc. Eu acum am oprit focul. Vedem dacă pot să o iau. Să vă dau mai în spate acum. Așa. Vedeți acum. Uitați ce faină e. Deci ca o smântână groasă. Gata. Vedeți că ea se ține de tel. Deci nu mai țineți. Și o să revin cu ea când se moaie untul și să bat untul. Atunci o să revin să vă arăt. Eu am pus aici untul, l-am bătut bine, acum dau de pe margine. Deci untul la temperatura camerei să fie.
Deci ce temperatură cam are crema, așa să fie și untul. Deci să nu puneți crema în frigider și după aia să untul să fie la temperatura camerei. Că altfel vi se taie. Așa. Eu dau acum pe mixare. Și punem din cremă. Luăm și punem din cremă. Eu o să pun așa pe rând, că trebuie să las mixerul să meargă tare și după aia vă arăt când e gata, dacă nu. Mă ridic și dau crema de pe margine, că ea se lipește de margine. Și mai mixăm puțin și crema noastră este gata. Să gust. Suficient de dulce. Deci nu mai trebuie. Eu am uitat să vă spun, am pus 300 de grame de unt. Că foile sunt mari și atunci să am destulă cremă. Deci mai mixăm puțin. Crema noastră este gata. Deci a ieșit o cremă pufoasă, faină. Asta trebuie să-l scot, că mă enervează aici. Da, am zis că îl pun ca să nu stropească când am făcut mișcă vreodată. Ok. Deci crema asta puteți să o folosiți și la torturi și la tot. Uitați ce faină e. Și ea la frigider să mai întărește. Sau la rece. Deci nu, cum de exemplu foile astea de ce le fac eu. Deci le țin la rece. Nu trebuie să le țin la frigider. Așa, haideți să umplem. Acum prima dată, deci noi crema asta trebuie să o împărțim în 3 părți. Acum prima dată am pus foaia cu nucă de desubt. Hai să împart așa ca să am pentru toate. Ca astea sunt foi mari, știi? Dar merge foarte bine crema asta pentru că foile sunt crocante. Și știți ce bine merge crema. Așa întindem bine, uniform cât de cât. Ok. Acum punem foaia asta și o pun pe asta care e ruptă prima dată. Greșeala mea a fost că eu am rupt-o. Hai să vedem. Cred că așa. Așa. Așa, cred. Vine aici. Și aici. Așa.
Și acum punem cremă. Eu, pentru că nu trebuia să o iau mai repede din cuptor și să o prea crocănțit, mai bine zis. Dar bine tăiată, n-are nimica. Încercăm aici să punem cremă prima dată unde ca să se lipească. Unde-i ruptă. Că atunci ele se lipesc una de aia la altă. Acum eu o fac și o las cam o oră, două, ca să pot să vă tai. Așa. Dacă vă place prăjiturile crocante, sunt foarte faine. Și asta e și spornică, că vă lasă multă, să știți. Sunt foile de napolitane. Așa, acum punem asta cu nucă iară. Apăsați puțin. Oricum o să punem un fund de lemn ca să stea presate. Acum și crema, o împărțiți, cum să zic, că nu putem numai dacă o cântărim, să o împărțim egal. Da, n-am interes chiar să fie la egalitate. Se consumă și așa. Și acum vin cu aia lantă albă, dar o întorc invers. Că mie deasupra să rămână napolitana, cum a rămas jos. E? Astea așa rețete vechi sunt. Înainte le făceam când au apărut foile de napolitane, când mergea lumea, a început lumea să meargă la sârbi cu micul trafic pe timpul lui Ceaușescu. Atunci o făceam. Toate vă spun drept că nu sunt autentice românești. Așa, stați pe mână. Și acum punem asta. Și asta mi s-a rupt un colț, dar nu-i nimica, nu-i chiar așa tragic. Și apăsăm. Eu acum nu tai marginile, o să le tai când o tai. Atunci. Așa. V-am zis, aromele la cremă puteți să-l puneți ce doriți. Eu am lăsat autentic așa de ou. N-am pus, n-ați văzut nici zahăr vanilat, nici nimica. Acum eu pun o greutate, pun un fund de lemn pe ea. Până vreau să-i fac, o las un pic ca să stea așa și după aia îi fac un fel de, îi fac glazură și vă arăt eu. Haideți să vă arăt și prăjitura asta. Eu acum mai tai marginile ca să cât de cât să fie frumoasă. Care cineva de-abia așteaptă să le mănânce.
Auzi ce faină, ce crocante sfoile. Așa. Hai să nu fiu zgârcită, să-i tai mai multe. Mai groasă am vrut să spun, nu mai multe. Haideți să le pun. Foarte bună. O laud eu. O laud eu că o știu cu mâini. Vreau să-i pun puțină glazură, dar nu peste tot. Așa. Vreau să-i pun așa aici colo. Uite, mai am aici un pic de ciocolată de la altă prăjitură. Și pun puțin. Ca să aibă gust puțin și de... Asta e ciocolată cu lapte, deci nu-i amăruie. Puteți să puneți și albă, de care doriți. Atât. Am împărțit și la asta să am puțin să fie mai deosebită. În cotelul zis nici să nu-i pun, să-i pun numai puțin zahăr pudră, știți? Că merge și zahăr pudră. Haideți că vă revin. Haideți, dragile mele, să tăiem și prăjitura. Nu asta, că nu pot să tai, că nu taie bine. Vedem asta dacă taie bine. Vă trebuie un cuțit să taie bine. Acum ea au fost la frigider. De obicei, dacă o scoateți, nu se taie rău. Vă arăt eu imediat ce bine arată. Auziți ce crocant. Și o să vă iasă multă, vă spun. O să vă iasă multă. Uitați. Vedeți ce faină e? Ăsta e blatul cu nucă. Aici sunt foaie galbenă, foaie iar cu nucă și deasupra foaie galbenă. Deci e o delicatese. Și asta e primul rând. Și le tăiați, puteți să le tăiați așa, subțiri. Deci nu... Haideți să probez una. O bunătate. Mă fac eu poză de jos ca să arată mai bine. Cred că nu mai trebuie să spun nimic. Deci de la cum arată. Deci gustul nici n-are rost. Vedeți ce bine arată? Vă dau cât mai aproape să vedeți cât de bine arată. Să o încercați, că nu este mare lucru și mai ales când aveți musafiri mulți, este și de efect, așa că e faină și foarte bună. Vă mulțumim și sper să încercați și această rețetă. O zi minunată! Bye, bye!